Pacu! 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 Gol! Rapid deschide scorul! Minutul 23! Idolul Giuleștiului, Daniel! Între cei 3000 de suporteri giuleșteni, încă o dată finalul fazei, pentru că ea a pornit ceva mai devreme cu Ciolacu șutând în Sucala, s-a cerut inițial penalti, șutul a fost însă de foarte aproape, Pancu a urmărit excelent, a recuperat și iată, a reușit să îl depășească. În minutul 28, Cheșeru marchează din nou în poarta Rapidului, este 1-1. Doar 5 minute s-au bucurat rapidiștii de avantaj pe tabelă. Iată faza care duce la golul de 1-1. Popa la un pas dea cu piciorul unei noi ocazii, s-a redresat și îi pasează lui Cheșeru. Cheșeru marchează al treilea său gol în poarta Rapidului în decurs de... Reușit să deposedeze, însă Chipciu profită de o greșeală a rapidiștilor. Chipciu centrează, Adi Popa, gol! Tot cu bara de această dată, însă mingea a intrat în poartă până la urmă și de la jumătatea reprizei a doua Steaua conduce cu 2-1. Bornescu învins, nu este vina. Din apărare, iată la ce duce, din apărarea rapidiștilor. Chipciu a fost altruist la această fază, i-a pasat lui Adi Popa, care de această dată nu-l mai iartă pe portarul Bornescu. Un șut cu sânge rece, bară gol. Bornescu la șutul cu latul, cu piciorul stâng al lui Chipciu. Bornescu scapă mingea în poartă. Este 3-1 din minutul 72. Steaua se desprinde după o fază frumoasă, o apariție în ofensivă a lui Prepeliță, pasa lui Iancu, iată-l aici pe Prepeliță, scoate inteligent cu călcâiul și un șut cu latul al lui Chipciu, un șut mai degrabă moale, da, care, iată, îl surprinde nepregătit.